ajuns în Alesund și ne-am luat un autobuz hop-on, hop-off, care așteptăm acum să plece. Mai sunt cam vreo 20 de minute și așa că ne plimbăm pe aici 20 de minute până pleacă autobuzul. Filmez mult mai puțin pentru că am rămas fără memorie la telefon. Am filmat 4K dintr-un motiv sau altul și am rămas efectiv fără memorie, așa că să filmez mai puțin. Mai cald decât ne așteptam și trebuie să-mi car geaca în mână și am super transpirat și așa fără geacă, dar ar fi trebuit să ne luăm un tricou, dar pe vreme arăta 16 grade, e foarte cald pentru 16 grade totuși. Am ajuns în centru și am intrat și într-un magazin de pantofi și am reușit să-mi găsesc niște Adidas foarte drăguți, care nu știu, erau și la reducere și erau ceva gen o combinație între Converse și măpâine, arată foarte drăguț. Mergem la masă și după plecăm în excursie pentru cea de-a 4-a sau a 5-a zi. Astăzi suntem în Flam și plouă și e foarte multă ceață, deci nu se vede mare lucru. Am ieșit din vapor și acum ne stăm în rânduri ca să plecăm în excursie 2 câte 2, așa frumos, exact ca la grădiniță. Ne-am urcat pe bărcuță și suntem gata să plecăm. Stăm 2 ore aici pe bărcuța asta.
vânt foarte, foarte puternic. Efectiv, abia pot să filmez. Țin telefonul în mână și să împing așa, dar este foarte, foarte mai încetinit într-un final și am ajuns unde un orășel unde sunt dar sunt super, super, ne-am dat jos de pe vaporaș și acum ne urcăm în niște autobuze ca să ne ducă. Să mergem, probabil avem ceva coffee break la prânz. Am ajuns, locul arată foarte, foarte frumos și tot ce m-am trezit pentru că m-a dormit pe autobuz când era foarte somn. M-am gândit că trebuie să mă spui foarte bine ca să mă machiez. Și mi-era foarte, foarte somn și m-am dormit. Am terminat de mâncat prăjiturica și cu ceaiul foarte, foarte pe grabă, pentru că am avut doar 20 de minute și mie mi-a mult să beau un ceai. Și am făcut câteva poze la vederea asta frumoasă. Am un gazon foarte, foarte drăguț, e foarte verde, gen e foarte verde. Și acum ne îndreptăm înapoi spre autobuz ca să plecăm iarăși.